Mes. Da, uite secundele. Salutare băieți și fete, azi o să ne jucăm Brawl Stars. Cred că ați primit de la titlu. Ăsta cred că e primul episod, dacă nu știu. Da. Bă, nu. Am mai postat unul în care am arătat toți brawlerii cu skin-uri. Ăsta nu o să spuneți pișoare. Iar dacă nu știți, uite, skin-ul pe Square, dar nu l-am de băteată. Și da-am pe ăsta, skin pe Buzz. Nu știu dacă m-am formatat și că și pe aici era. Stai. Adrex. No. Gabriel. Și Reni. Ce trebuie să scriu aici? Re-enter. Să mă un cod. Nu așa. Da. Ăștia am caracterul nostru, să-l dăm pe să-l Păi, frate, când nu. Pe! Mă, de ce? Aniță! Și am tot făcut 28. Glumești! Aș avea bani de asta. Băi, este. Nu mă uit la șanse. Deci, care șanse? Epic, că nu știu mai spun asta. Mamă, nu ne mai pică legendar niciodată. Mamă, minte că nu mai pică tot timpul ăsta pice. Și epică. Exact. Când o să iau sau de aici, că de aici, de la Brawl Box-ul ăsta, de la Brawl Box mi-a picat. Bine, nu de la alt. Mi-a picat Squeak. Deci, ok, revin, fiți atenți. Gol. Nu credeam că o să ajung la chestia asta. Nu credeam că o să ajung la momentul ăsta, dar presupun că Squeak nu-i bun de nenica. Adică e o leacă bun. Trebuie ok. Am. Romeo uniform, Foxtrot. Let's go. Battle stations. Nați oameni care voi sunteți! Mare bătălie! Am căscat. Băi! Dar sunt de 3 aici! Ok. Mamă, speram să... Hai, cine vă... Bă, dar prost în acolo, dar nu știu ce... Porcăria asta de joc.
Deci dacă nu urăsc jocul ăsta, cum se numește? Brawl Stars. Brawl Stars. În momentul ăsta, oamenii ăștia nu se mai joacă Brawl Stars de 100 de lei. Ok. Ce am făcut? M-au dat afară din joc. Du-te, mă, goldule! Tabăra de mâncare. 1, 2, 3, 3, 4, 4. Nu trebuie să... Mi se pare mie sau albastru conduce? Da, albastru conduce. Bă, acum roșu din cauza ăla prost. Stărna acolo. Ăsta nu știu ce înseamnă linia asta. Asta urăsc eu. Să văd unul care se bește. E o durere de mână. Păi câtă părul și biata. Păi vreau, nu să mi scot din nou. Echipa Blue a pierdut. A câștigat. Bă, mie moră. Îmi urăsc jocul ăsta. Îmi vine să-i dau un pumn până zboară. Acolo mână 1. Da. Okay. De unde am skin-ul ăsta? Hai să mă joc ăla cu skin-ul ăsta. De căcat. Skin-ul de ăsta de căcat de unde? Cu toții știm că 1 plus 1 e egal 2. Adică acolo 0! Încarcă viața naturii la noi. Deci dacă bazul ăsta nu îl... Nu! Așa e foarte. Foaie! Asta e rău. Asta e omul! Dani, Mike, Dani. Ok, nu știu ce a fost să repede la care. Squid Game în Brawl Stars. Bă, dar de ce nu se duce asta? Alo? Ai armă?
de fei. Cam ăsta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Cu mapele astea și toate prostiile astea de Squid care nici măcar nu-i bun. Nu văd să fiu da. Și asta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like și un subscribe. Și nu mai vreau să aud că nu sunt bun la Brawl Stars.